Accidentele produse la intersecția drumului european E85 cu drumul ce duce spre localitatea Tămășeni s-au ținut lanț în ultima perioadă. Așadar, autoritățile locale au decis să ia măsuri și promit că până pe 15 octombrie vor găsi o soluție pentru a micșora rata accidentelor produse în această zonă. Ieri am avut o întâlnire cu comisarul șef al Poliției Rutiere Roman. Am avut întâlnire cu reprezentanții de la Drumuri și Poduri Naționale Iași, cu consilieri locali și împreună cu mine am purtat o discuție. Cei de la Iași au spus că până pe data de 15 octombrie ei vor face ceea ce țin de ei. Dacă o să dorim ceva care să fie mai o investiție mai puternică, atunci eu ca și instituție, deci noi ca instituție o să trimitem o adresă către Consiliul Județean, Consiliul, pentru că e drum județean, Consiliul Județean va face un proiect, dacă vor avea bani, vor face un proiect, aprobarea celor de la Iași, la Drumurile Naționale, vor avea, deci acceptul, deci le vor da acceptul să facă o lucrare, dar pe banii Consiliului Județean. Și nu știu dacă cei de la Consiliul Județean vor avea bani pentru un proiect de genul. Deci nu o să discute probabil de un sens geratoriu, că sens geratoriu se face la Dedeman, la intersecția cu Dedemanul, și nu va da voie, au spus că nu o să mai dea voie să facă încă un sens geratoriu aici. Doar să facem eventual o bandă de retragere, de refugiu, care să, și marcajele care se vor face prin în genul celor de pe autostradă. Astea au promis și cei de la Iași, că până pe data de 15 octombrie am făcut nenumărate demersuri către ei și colegi din comună, persoane private sau chiar și consilieri. Deci au făcut, toți am făcut și toți ne stăm de rugă, tot promit că facem, că facem, că facem și nu s-a făcut nimic. În schimb, iar toate accidentele care s-au întâmplat, nu s-au întâmplat ieșirea din drumul județean în drumul național. Cei din drumul național intrau în drumul județean, cei din spate probabil n-au păstrat distanțe cu răzbătoare, deci din toate accidentele s-au întâmplat din neatenție. Logic, dacă ar fi fost marcat acel drum, cu siguranță nu s-ar mai fi întâmplat atâtea accidente. De întâmplat, tot s-a mai întâmplat, pentru că cei din spate probabil nu sunt atenți și intră în... Se circulă și cu viteză foarte mare. Viteza și neatenția, și neatenția. Dar noi încercăm tot ce se poate și promisiunile sunt că până pe data de 15 octombrie vor fi executate niște lucrări să nu se mai întâmple ce s-a întâmplat până astăzi. Totuși, principalele cauze ale accidentelor sunt viteza și neatenția conducătorilor auto. Deci, nu autoritățile, ci participanții din trafic sunt primii ce ar trebui să ia măsuri în acest sens.